fel de rendezvous place, așa, nu? contemporane sau, mă rog, cum ar fi Julio Iglesias sau așa, Da. dar și personalități istorice. Aici s-a plănuit Revoluția din Cuba. Adică aici se a fost întâlnea Che Guevara cu Fidel Castro. Fidel Castro și plănuiau Revoluția din Cuba. Pentru că acest loc, ați văzut bine, se numește Cafe Coca-Cola. Este plin de istorie, este chiar patrimoniu UNESCO această cafenea și avem foarte multe să vă povestim despre ea și reținem Cafe Coca-Cola. Pe bune legit poartă acest nume. Noi suntem în Panama City și am venit în centrul vechi să vedem despre ce e vorba pe aici. Da, ce Panama! Ce Panama? Da, vă încantați! Vă te aduc ploaia, măi, bine. Mă, te dă vântul. Deocamdată au adus vântul și să nu găsesc ploaia. Da, treaba continuă. Nu știu ce s-a auzit, s-a auzit o băutură. Ok, ar trebui să ne speriem și cu muzica asta de pe fundal. Vă salutăm, oameni buni și frumoși, noi suntem în Panama City și am venit în centrul vechi să vedem despre ce e vorba pe aici. Da, ce Panama! Ce Panama și vrem să vă arătăm cam cum e pe aici în centru. Deci acolo în fundal, așa că se vede prea bine, sunt blocurile. După blocurile gri, Stăm noi băieții care? noi băieții care și acum am venit să vedem cum e pe aici prin centru. Hai să vedem. Bun, zona asta se numește? Casco Viejo. Ok. Hai să vedem cine rezervă. Aici avem mai multe piațete Da. și Cafenele. locuri foarte interesante pe care să le descoperim. Cu siguranță, cu siguranță. Hai să ne mișcăm, că pe aici ne-a căpiat un pic traficul ăsta. Deci am căpială cu el. Ar fi frumos dacă ar fi pietonal. Da, dar e cam mult trafic și asta nu prea ne place, că ne-a zăpăcit, dar ne revenim. Repede. Aha, ok, deci sunt multe amplasamente frumoase și noi căutăm și o cafenea cu foarte multă istorie, sperăm să o găsim destul de ușor. Momentan ce putem remarca este cât de frumoase sunt construcțiile. Au un stil așa colonial, aș putea spune, un stil aparte. Într-adevăr sunt și clădiri mai vechi, cum este asta după colț aici. Dar dacă te uiți unde trebuie, vezi frumusețea acestui centru vechi. Noi am cam intrat așa în mijlocul acțiunii și am uitat să vă salutăm. Aici este Alex alături de Iasmin și dacă nu ne-ați mai văzut până acum, suntem în aventura Un An cu un Ghiozdan. Noi călătorim acum prin America Latină, respectiv America Centrală și suntem în Panama. Așa că în pana mea, dați subscribe-ul, dați like-ul și hai să înceapă aventura. Aici în piațetă am găsit niște dansuri din acestea etnice foarte interesante. I-am zis Iasmin, de parcă sunt din Peru, așa, n-au legătură cu Columbia ce se întâmplă aici. Nu se pare, Iasmin? E un dans destul de trippy, așa, destul de... Păi Iasmin o cam sperie, dar... Și nu știe nimeni care să se uite în afară de noi și oamenii care stau pe bancă pare că au venit cu ei. Nu se întoarce, nu filma, dar încolo, de exemplu, pe bănci sunt toți oamenii. Da, deci pare că sunt... Și în vreme nu sunt oameni adunați. Da, în piațeta asta. Pare un pic... Pare un fel de... Interesant că te poți în filmul ăla cum ar veni, dar pe de altă parte... Da, e un fel de... mare bucurie, nu știu. Da, e un dans într-adevăr. Nu prea pare ceva pe stare de bine și de bucurie. Ok. Da, și pare că anunță pericolul să te... Da. Are un șotron care se joacă în cerc. Ok. Iar vis-a-vis de această piațetă este Basilica de Santa Maria. Da, ce frumoasă este. Foarte, foarte bine se prezintă. Și la fel aici vis-a-vis este Palatul Municipal. Palatul Municipal, care arată într-un foarte mare și interesant stil. Între timp, doamnele au început să și ele să se rostogolească pe acolo. Lucrurile încep să devină din ce în ce mai trippy. Doamne ferește, noi nu râdem, nu ne înțelegeți greșit, dar nu ne-am îndepărtat, că nu știm ce urmează. Mi se pare interesant, dar nu știu, cumva îmi dă fiori, nu știu. Da, e pe bază de fiori, adică, da. de obicei când mă uit la spectacole din astea stradale, Îmi dau o stare de bine. Și prima dată, mai ales când venim după Colombia, în care acolo vedeai fuste, culori, veselie, zâmbete, nu știu ce, aici aveți niște sărituri, niște fețe, așa și... Da. E o stare ciudată și eu o simt. E un dans care probabil, cine știe. Da, vă încantați. Vă te aduc ploaia, măi, bine. Mă, te dă vântul.
Deocamdată au adus vântul și să nu vină soare. Da, treaba continuă. Nu știu ce s-a auzit, s-a auzit o băutură. Ok, ar trebui să ne speriem și cu muzica asta de pe fundal. După ce tocmai am zis că aduc vântul și ploaie și nu știu și a fost o bubuitură. O băutură destul de țapănă. Mai bat și clopotele acolo. Pare că s-au aliniat planetele. Ok. Ceva pare că... Na, ok. Continuăm filmarea pentru că... la mașină. Continuăm filmarea pentru că nu știm ce urmează să se mai întâmple. Să continuăm? Ne vom întoarce imediat aici să facem o filmare pentru că acest loc, ați văzut bine, se numește Cafe Coca-Cola. Este plin de istorie, este chiar patrimoniu UNESCO această cafenea și avem foarte multe să vă povestim despre ea și reținem Cafe Coca-Cola. Pe bune legit poartă acest nume. Zi tu că am vorbit și în rimă. Da, dar companiei nu prea mai convine. Nu prea mai convine companiei Coca-Cola că se întâmplă asta, dar nu poate să le mai facă nimic. Este o speță interesantă de ale denumirilor, brandului, copywriting-ului și așa mai departe. Și Dar revenim, că aici revenim, e da. Dar mergem pe aici vis-a-vis, unde La vedem Bâlci. la Bâlci un pic, să vedem care e treaba la Bâlci. După aceea v-am făcut un pic de teasing, revenim aici. E Faci Moș așa din mâini. E Moș Crăciun, e Nu, aici, e Moș face din mâini. Crăciun Ia, în hai să cauciuc. vedem. Hai, E ia de uite. cauciuc. Hai, nu contează. Hai, Hai. să-l vedem pe Moș Crăciunul. Deci aici este o adunare populară, am putea să spunem, unde e cu muzică pentru copii, cu orchestră. Cam așa se pregătesc panamezii pentru Crăciun. Dar e cam haos, așa, nu se înțelege nimeni cu nimic. Adulții s-au îmbătat deja. Aici s-a pus și de un mini carusel. E caruselul pentru cei mici. E cel mai mic carusel pe care practic l-am văzut în viața mea. Mai bine nu se putea de atât, ăsta e tot ce s-a făcut anul ăsta. Da, exact, n-a fost buget. Deci, na, ce să zic. Prea nu e Coca-Cola. Wow, nu prea e, dar hai. Totuși, bucuria copiilor e importantă și se vede că este bucură aici, în acest mini carusel. Mai nasol pentru ăștia care sunt mai mari, care își trec cu picioarele pe jos în dezamă. Aici nu e gălăgie, e ok. E chiar bine. Mamă, dar cât de autentică e cafeneaua. E un super birt, așa arată. Am înțeles că se mănâncă bine, din câte a citit Iasmin. Acolo? Hai acolo, dacă e mai liniștit și ca să pot să-mi povestesc și mie puțin istoria acestui loc. Care, ia uite, este și aici arătată. De pe vremuri cum arăta această cafenea. Toate genurile de oameni aici. Cafeneaua Coca-Cola este cunoscută și pentru prețurile foarte mici pe care le are din cartierul Casco Viejo. Deci este un etalon și al prețurilor scăzute. Culmea, deși ar fi putut să se poziționeze foarte sus. De exemplu, o cafea e cam $1, $1,50, în condițiile în care în rest pe aici, am văzut și noi, oscilează între 3, 3,50. Probabil Cam ele acolo. sunt și cafele de specialitate, dar oricum măcar aici ai o opțiune să bei ceva. Probabil că nu e așa rea cafea oricum. Am comandat și noi un cappuccino, o să vină în curând. Da. Ia mai arată-ne, O cam ce preț. omletă cu legume, 4,50. Ok, Un suc, 2,50. bun. Deci sunt prețuri foarte avantajoase. Un hamburger, 4,50. Ok. Salatele, mă rog, au și paste cu fructe de mare, pe la vreo $8-10, cam Ok. așa. Deci tocmai de Destul aceea de și o să întâlnim aici foarte mulți localnici, după cum vedeți, poliția, câțiva turiști, adică pe acolo un turist, doi și cam, ia să vedem cine vine aici, vine chiar și Coca-Cola. Deci asta este treaba de aici și pe lângă Gracias. Coca-Cola ce a mai venit? A venit și... Un cafea de e foarte clasic, oldies, adică ai Da. mai văzut o cappuccino să vină spuma așa nebunatică pe aici. Un șervețel din ăsta, așa. E Totul foarte chiar... autentic, sincer. Da, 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 e super autentic Gracias. totul. Și asta ne place. Bun, la cafea și la o Coca-Cola, acum Iasmin,
Stai să guste. Ia gustă, zi dacă este gustul legit. Am să te rog să începem o poveste despre ce se întâmplă în super acest bun. loc și de ce este atât de cunoscut, da? O secundă, Da. te rog. De ce, Iasmin, este atât de faimoasă cafeneaua Coca-Cola? Pentru că tu ai descoperit informația și vreau să-mi spui mai multe. Da, a fost foarte interesant. Eu am descoperit cafeneaua asta întâmplător pentru că mă uitam după prețuri mici. Ok? Și am găsit cafe Coca-Cola și în review-uri oamenii spuneau că wow, ce istorie interesantă, ce frumos, super și așa. Și m-am uitat eu pe Wikipedia și se pare că această cafenea a fost prima cafenea din țară. A fost deschisă în 1875, la momentul ăla se numea altfel, se numea cafeneaua cu 8 porți sau 9, 8 sau 9 uși, nu mai știu. Cu exact. ceva parcă nouă era. Pentru că avea numărul respectiv de uși. Ulterior, după ce s-a construit canalul Panama și datorită sau din cauza influenței americane, pe la 1900, cam așa, s-a deschis una dintre primele sau chiar prima fabrică de Coca-Cola în afara Americii, în afara Statelor Unite. Ok. Și pentru că popularitatea băuturii este, pentru că a apărut influențele, fabrica și totul a crescut, oamenii ăștia s-au gândit să schimbe denumirea în cafe Coca-Cola, de ce nu? Au cerut acordul companiei mamă, care la momentul ăla a fost de acord, însă, din ce am înțeles, o perioadă mai târziu, s-au răzgândit, nu știu. Da, deci stai să facem o mențiune importantă aici. La momentul în care i-au cerut acordul, juridically speaking, nu exista conceptul de copyright. Da. Era la modul bună, poți să folosești și eu numele? Da, poți. Și, mă rog, Da, probabil că ei au avut ceva scris. Probabil, da. Mă rog, dar clar, pentru că altfel nu ar au beneficiat, să spunem, de un vid legislativ, ca să ne exprimăm așa, da? Și au luat acordul să poarte numele Cafe Coca-Cola. Ulterior, ce s-a întâmplat? De vreo 2 ori? Au vrut să-și retragă, adică li s-a propus să-și retragă numele, n-au vrut, au fost dați în judecată Deci compania Coca-Cola a cerut, da. Da, au fost dați în judecată de 2 ori, dar nu știm exact cum și pe ce clauze și cum așa. Coca-Cola a pierdut. Da, adică n-au reușit în legal. Probabil că semnaseră ceva ok și pentru că atunci nu era altceva. Da, le-a dat acceptul și practic ei nu puteau să ceară ante-dat, mă rog. Da, asta e, norocul lor. Da, au prins gaura asta, să zicem, legislativă. Și au rămas oarecum sub cupola lor, adică am înțeles că în fiecare an un reprezentant din Atlanta, al companiei Coca-Cola, vine în control aici, nu știu, să verifice, să vadă ce se întâmplă. Și la momentul de față, în lume, este singurul loc, singura cafenea care poartă denumirea E singurul amplasament, practic. Da, exact. Și mi se pare interesant. Pe lângă chestia asta, cafeneaua asta, pe vremuri, a fost un loc foarte important de întâlnire. Multe personalități au venit aici, să zicem. Deci un și fel de rendezvous place, așa, nu? Contemporane, sau, mă rog, cum ar fi Julio Iglesias sau așa, dar și personalități istorice. Se spune, nu știu dacă e real, că n-am cum să verific, pe Wikipedia cel puțin, că aici s-a plănuit Revoluția din Cuba. Adică aici se întâlnea Che Guevara cu Fidel Castro. Fidel Castro și plănuiau Revoluția din Cuba. Nu știu ce persoane au fost aici când erau în exil, nu știu. Am înțeles, deci e o cafenea care mi-ai spus că ar fi și sub patrimoniul UNESCO. Da, la momentul ăsta face parte din patrimoniul UNESCO, pentru că are istorie, probabil nu neapărat pentru că poartă denumirea de Coca-Cola, ci și datorită personalităților care au vizitat locul, știi? Foarte tare. Deci, deși arată ca un loc absolut banal, adică eu dacă aș fi intrat aici și n-aș fi știut toate aceste lucruri, poate doar aici, uite cum e pictura asta, mi-ar fi dat ceva de gândit, m-aș fi, în sinea mea, aș fi spus că este o banală cafenea, o bodegă chiar. Un loc unde se mănâncă ieftin. Un loc unde se mănâncă ieftin, dar arată destul de nășpuț așa și la exterior și la interior, cum poți să zici că... Totuși e controlat în fiecare an de cineva din Atlanta, nu știu, poate trebuie să rămână la fel. Da. Cine știe? Poate asta e ideea. Da, cine știe, că probabil că ei când au dat validarea business-ului, probabil că au dat-o pe... Dar cumva e foarte autentic. Da, adică și scaunele astea de la bar pe care stau aici domnii polițiști și toată treaba. Da, deci este un loc... Nu e nici foarte curat. Da, nu e nici chiar foarte curat, da. Oricum, foarte interesant cum în atâția ani de zile treaba asta a dănuit și totuși, uite, cafeaua este bună, Coca-Cola este autentică, cum ar fi fost să servească Pepsi aici în loc de Coca-Cola. Da. Acolo avem Mirinda, Pepsi. Da, avem Pepsi, nu mai avem Cola.
Vrei cu gheață sau iau Da, o o să degust chiar. mai Acum îți dai seama că mare poftă ce am de acolo și o să vedem ce vine și la mâncare. Am comandat ceva de mâncare. Am curioși comandat fiind, ceva am luat complet ceva neautentic, clasic. ce am găsit Ceva și noi, în clasic. pui fript. Exact. Pui fript cu, eu aș fi vrut cu mușdei din la cum se face la noi, dar n-au ăștia așa ceva. Dar poate îi învățăm. Iată că a venit și mâncarea. Arată, băi fraților, absolut decent. Asta vreau și cu Esmi mai devreme. Că locul ăsta, dacă nu ar avea istoria și cumva chestia asta cu Coca-Cola, e o bodegă obosit. Adică, sincer. Cel puțin la baie nu vă recomand să mergeți. Deci, Eu n-am baie... putut nici măcar să mă spăl pe mâini. Da. Asta este dovada faptului că atunci când compania Coca-Cola a făcut o greșeală, să spunem așa, greșeala s-a dus mai Nu departe. faceți greșeala pe care a făcut-o Coca-Cola, asta Exact. vă zic. Greșeala s-a dus mai departe în generații. Adică locul de aici e greșit așa, total. Dar mă rog, foarte interesant experiența de aici și ce se întâmplă. Da. Îl raporta la nivel de istorie și de cum stau lucrurile. Cola e bună. Cola e bună. Dău. Da, super funny. Și credem noi că domnul de la bar de acolo, care discută cu acel turist, domnul acesta, credem noi că el este moștenitor, poate, sau ceva, sau e ceva el pe aici, că tot stă și se uită la Sau a oameni. cumpărat locul. Da, cine știe. Și domnul ăsta e interesant cum stă aici și face people watching, așa, stă la bar și se uită la ei. Anyway, revenim la ale noastre. Puiul e crunchy, cartoful e uleios, treaba e bună și Doamne ajută, mergem mai departe cu o poveste frumoasă de aici. Oameni buni și frumoși, ne bucurăm că am putut să împărțim cu voi această filă de istorie din activitățile din Panama. Noi o să continuăm aici să popăm, să ne simțim bine, dar afară s-a cam lăsat noaptea și noi nu prea stăm pe străzi noaptea și nu prea filmăm. Așa că vă împărțicem cu drag. Vă reamintim să lăsați un subscribe și mai ales un like și un comentariu să ne spuneți cum vi se pare istoria acestui loc și practic cum au evoluat lucrurile, iată, pe partea aceasta de drepturi de autor. Vă așteptăm cu foarte mare drag în următorul vlog și facem tot ceea ce facem cu drag pentru voi, că vrem să călătorim împreună, iar acest canal numit Un An cu Ghiozdan este și canalul vostru de YouTube. Vă îmbrățișăm și fugim la mâncărică!